Salutare și bine vă regăsit la un nou episod pe acest canal. Bă, fraților, cum v-am promis, am zis că o să fac și un episod de grani, dar nu se poate, chiar și am făcut, frate, că este cel mai interesant când faci un joc horror. Bă, să nu zici că este cel mai interesant, dar este interesant. Și am zis, bă, da, să încep și eu cu grani, că știu că este un joc foarte vechi. A fost foarte populară înainte, dar acum cam nu prea. Dar asta este. Nu uitați să apăsați voi pe clonțupelul de like și să dați un subscribe. Ca să ajungem la mai mult subscribe. Ca să facem și alte episoade mai interesante. Și ok, hai să trecem și noi la treabă. Să dau un pic zvukul așa. Să fie, bă. Ca să o auzim și pe grani. Să-l arunc. Hai că l-am aruncat bine. Ce faci, bă, grani, mă? Hai că face ea dacă trebuie. Ok. Bine, mă. Hai că e bună viața. De la mașină, frate. Hai să o vedem pe hârca asta bastârcă. Hârcă? Unde, bă, hârca, mă? Cred că, bă, frate, am dat acolo cutiile alea jos și pe aici n-am făcut niciun zgomot. Dar dacă vreți să o vedeți pe hârcă, ia. Bine, mă! Bine, mă, n-ați dovedit să o vedeți, dar asta este. Ia uitați-o. Hârca. Vreți să vedeți pe hârcă? Ia uitați-o. Ia. Hârca. O vedeți pe hârca asta. Nără hârcă, ce faci, mă? Da, mă. Ia în gândule. Da, mă, fraier. Hai că. Hai că așa are mintea hârca. Dacă e să zicem. Ok? Fraților, o urmăresc și eu. Pe hârca, să vedem ce face. Ok, hârca. Hârca bastârcă. Bă, hârcă, mă, vină încoace, mă. Ce să zic? Am un pic teamă dacă e. Bă, n-am înțeles că mă tem de ăla. Hai că. Hai că îmi place granii, da. Hai că. Hai că hârca mi-a dat voie să mă odihnesc dacă e. De. Da, bă. Da, mă, hârcă, mă. Ce faci, bă? Da, mă. Ok, dă-să. Mă duc. Stați, bă, fraților. Să-i mai fac un zgomot. Ia să se ducă și eu să fug. Ok. Că vine și hârca. La revedere și pupici buni. Hai că. Ok. O să trebuie să mă duc. Cred că asta este de la mașină. Dacă nu mă încurc eu cumva. Și o să trebuie să mă duc fix la mașină. Where are you? Bă. Hai că. Dar unde o pun, frate? Este de la mașină, că de mult, frate, l-am. Hai că e bine. Bă, da, bă. Ok, de să pun. Te-i dăm, bă, frate, sta. Bă, vine hârca. Ia auzi-și, mă. Bă, dar nu vine hârca asta. Într-o zi. Ok. Hai, bă, hârco, vine încoace, mă.
Ok, hai, bine, te-ai dus, ai văzut tot ce trebuia. Ok, dar va trebui să dau și ușa asta de la mașină, cam jos, dar asta este. Hai că hârca este în dispoziție bună. Ok, la 1, 2, 3, stați. La 1, 2, 3 și... Hai că! Noroc, hârco! Da, bă, cum e viața la tine, mă? Bă, dar îmi place, mă, de tine, mă. Ce fust ai, de noul model? Da, mă. De care? De aia Gucci, frate. Mamă, dar hârca asta nu mă lasă ea. Hai, hârco! Da, bă. Calcă-n ea, mă. Hai că m-am înțeles și eu cu hârca, dacă e. Dacă e. Bă, hârca! Bă, hârco, nu vrei să te bag în saună? Da, mă. Da, mă. Da, mă. Clar, mă, dacă a pus dita mai capcan acolo, frate. Dar eu cum scap, frate? Ziua a doua. Ok. Să te vedem, bă, hârcă. Hârcă împuțită ce ești. Nu faci nimic la casa asta. Uite ce dezordine. Hai că dezordine. Dar e o gospodină foarte bună, frate. Hai că am găsit și eu ceva. În caz de vine hârca. Bă, zici că vezi ușa deschisă, frate. De nu vă mint. Ia. A, bă, asta este piesa lui Granny, frate. În poza asta când mă ting erai tânără, Granny. Ok. O văd prin dita mai zgârietura asta din ușă. Ok. Granny. Hai. Hai că Granny. Da, am o întrebare. Ok. Ok. Granny, vine aici sau? Am nevoie de tine, Granny. Da. Am bine de cunoștință. Mi-a părut bine să te văd, în realitate. Arăți la modelul nou. Mamă, o să întrebe. Dacă știți ce zic. Încă o parte la poza aia. A, bă, parte de pistol. Bă, carnea. Să-l facem pe păian în fericire. Da, bă, noroc, mă. Cum e viața, fă? Fă. Ba, stârcă, cu stârcă. Cu stârcă noastră. Cine este mai bună decât bastârca noastră? Bi. Bi. Ok, cotârca. Noroc, băi, cotârcă, ce faci? Da, mă, te aștept la o cină de seară. Da, bă, cotârcă. Hai bine, la revedere. Ne mai vedem și mâine. Dacă e să ne vedem mâine. Da, băi, zile la ăștia să dai like și subscribe dacă vrei să fac și mâine cu tine episod. Uite, bă, bat stârca asta, vroia să mă minciunească. Hai că mă minte ea pe mine. Vroia să mă păcălească. Cotârca. Cotârca asta.
Ok. Bă, Cotârcă, am și eu o întrebare. Ce mărime porți la picioare? Că vreau să-ți fac niște ghete Gucci. Parcă eu eram gentleman. Hai, Cotârcă, niște câți fundul ăla. Vine, Cotârcă. Ce-am zis, frate? Hai, vine. Cotârcă. Cotârcă! Hai că... Vine încoace, pui lui mămica. Hai că... La revedere. Domnul de la Mulcel sunteți? Da. Bă, frate, de la Orange. Dă-te, bă, încolo. Cei de la Orange o să o mănânce pe Cotârcă. Am și eu o întrebare. Dar Cotârca vine încoace sau nu? Sau. Da, eu știu, frate, că mă găsești. Bă, Cotârcă, hai să ne jucăm un hide and seek de avați ascunsele. Ok. Cotârca s-a dus. Vrei să-i vedeți animăluțul? Cuț-cuțul, animăluțul. Hai că... Ok. Bă, mă duc pe aici că mă-i timp. Ok. Cotârca. Am uși dau un arc în nas cu ea. De n-o lovesc. Bă, Cotârco, tu mie nu-mi dai pace? Tu știi cine sunt eu, Cotârcă? Eu sunt omul ăla care ți-a dat aseară mâncare la păienji gânuți. La animăluți. Nu. Orange. Cât mănâncă? Mamă. M-a căcat pe mine. Cotârcă. Ok. Ok. Cotârca unde este? Ok, aici capcana a dispărut. Ok. Ce facem ăsta? Că am uitat. Da, bă. Bă, parcă ai zis că mă inviți seara la o cină, bă. Cotârcă. Ce ești? Mă minți? Nu o să mai avem o relație ca înainte, Cotârco. De stimă. Cotârcă puturoasă, ce ești? Ok. Cotârca. Bă, vezi că vine aici, dacă e. Ok. Ce avem aici? Da, frate, o să-mi trebuie. E ce este încuiat. Știu ce trebuie să fac, dar nu-mi trebuie, mă. Ok. Da, bă, dă să încerc să iau. Ok. Mamă, ce frumoasă e. Cotârca. Da, bă. Cameră liberă. Măcar avem loc unde să ne ascundem dacă e. Hemer, ciocanul.
Bă, fraților, cam ăsta este și episodul. Nu uitați, dați voi acolo un like și un subscribe la acest canal dacă mai vreți să fac episoade de genul. Și la revedere!